sunt, 1. Cum este posibil să înțelegem și 2. Cum este posibil să interpretăm. Da? La didactică, cum predăm, da? La hermeneutică, cum înțelegem prin interpretare. La prima privire, între cele două discipline nu există nicio legătură. Disciplină pedagogică, disciplină filosofică. Cum predăm, cum interpretăm, cum înțelegem. Nicio legătură. Și totuși, dacă aruncăm o privire asupra istoriei lor, vedem că nucleele tematice și problematice în jurul cărora se constituie cele două discipline, cea mai percutantă pentru a înțelege raportul dintre aceste două nuclee problematice și tematice este cea a galaxiilor care sunt prinse una în mrejele celelalte și se învârt una cu alta. Cele două discipline se nasc în gândirea lui Schleiermacher din același impuls intelectual